meu este Natalia Sturza, suntem din România. Fiul meu este Andrei. A fost operat în clinica minunată a doctorului profesor Halil. Este ceva ce nu am putut realiza în viață, că există pe pământ o minune și un om de un înalt profesionalism, de o simplitate maximă, un om cu zâmbetul pe buze mereu, care te face să renaști, îți dă viață precum pasărea Phoenix să renaști în propria cenușă. Este neimaginat să existe așa ceva pe lume. Cuvintele sunt de prisos. Nu se poate prețui profesionalismul și dăruirea acestui domn doctor. Aleasă prețuire pentru dânsul și respect total. Vă mulțumesc din suflet. Mulțumesc pentru condițiile excepționale de 10 stele pe care le-am avut în clinică, unde am întâlnit oameni de parcă ieri m-am despărțit de ei. Condiții care, sincer, unii nu și le permit acasă. Personal prietenos, zâmbitor, de un înalt profesionalism, dedicați, oameni care nu-i vezi odată cu o grimasă, o supărați, nervoși, oameni care te tratează, echipe de medici care te veghează zilnic. De câte ori este cazul la cel mai mic semnal. Este de neimaginat și este o minune să dai peste așa ceva. Respect personalului clinicii, respect și prețuire aleasă profesorului Halil. Vă mulțumesc din tot sufletul meu.